Aici e Radio Novi Sad, sub semnul dialogului la final. Un om care își uită trecutul, își pierde identitatea. Invitatul meu, profesorul Dragan Stoianielovici. Deci, la urmă, și să spun cum să concluzionăm, cum să facem un zaključak, suce și suce de mii de români a contribuit, a dat doprinosul la naștere țării sârbiești, vărsând sângele lor. Pentru asta noi avem astăzi o dublă îndoită, identitatea națională, națională identitate. Avem mai un problem, mai o boală pre trupul etnic neamului nostru. Boala asta o cheamă diglosia. Și a diglosia. Vorba asta este termenul lingvistic. Deci diglosia este relația, adică odnos între două limbi diferite, ori relația între graiuri, grai, dialect, adică limba care se vorbește prin sacile în regiune și limba literară care se vorbește prin școale, cu care se scrie și se vorbește oficial. Aia a fost problemul în viacul al noastră preașile la toate neamurile din Balcan, și la bulgari, și la sârbi, și la români. Deci în vremea aia, mulțimea de copii care acasă vorbit în grai, așa cum se vorbea și prin sacile, în școală, mult greu a acceptat, teșcu su prihvatali să vorbească limba literară. Pentru aia sârbii din Vranje și în zi de astăzi, din Pirot, când vorbesc în grai, mult greu să înțeleg cu sârbii din Belgrad, din Požarevac, din Novi Sad. Noi, românii din Sârbie, nici când n-am avut ocazie, n-am avut prilică, aia să învățăm limba literară românească, odnosno rumunski književni jezik, și mai de 200 de ani am mers în școalile sârbiești, unde ne-a învățat limba, istoria și cultura sârbească, unde ne-a spus foarte des că ni sârbii. Presta Dunărea, limba românească s-a schimbat, s-a modernizat, a primit multe galicisme și avem după atâția ani. Când de mie și mie de ori se spune o mișună, atunci trebuie să fie adevăr, istină. Dacă ea inițial mișună. Când vă învață în școală 200 de ani că vi sârbi, când prenumele a voastre va pun adaugul ovici, când 200 de ani periți și varsați sângele pentru țara în care trăiți, la urmă nu e de mirat ca românii de Sârbie, dacă după genetica, după limba, după cultura românii, curați, au probleme cu diglosia, au probleme că să cunoască limba literară românească ca limba lor și neamul, adică nația românească ca nația lor. Și nu numai aia, Consiliul Național al Românesc, Sfatul Național Românesc, așa cum pricep eu lucrul ăsta, face o mare tulburare cu românii ai noștri. Așa cum știu, acolo sunt puțini, ori nici nu sunt persoane care sunt aici istoric, etnografic, lingvistic, dar lumea noastră românească, așa spunea vreodată, vaige stâna aia unde slupii pe curare. Dar baba mea Nița, când era mic, a avut aget să spună, vaige noi când râmă capătă ochii, ea atunci de parce viața. Acestea două vorbe despre Consiliul Național Românesc de astăzi. Astăzi avem lumea noastră românească din Sârbie, care mult greu accept și cunosc limba literară românească, așa cum vorbesc frații noștri de Presta Dunărea, ca limba lor. Ei o consideră o smătruie ca limba strină. Din păcate, prin așa problem a trecut toate neamurile nației din Balcan până la începutul veacului al XX-lea. Pentru așa lucru, astăzi avem o situație grea. Voi aici, în Voivodina, vorbiți despre teatru, despre manuale, despre udžbenike, dar lumea noastră încă nu știe care sunt rădășinile lor și care sunt neam. Ce înseamnă asta? Noi am amănătat istoric. Avem problemă cu amănătatul istoric, cu istorico-cașnine. Și pentru aia trebuie să pornim de la început. Fără de școală, fără de slujbă în limba noastră și fără de medie, ștampa, programul și la radio și la televizia, noi românii nu putem să ne păstrăm în ținuturile de răsărit de moral. În asta ce am spus până acum este mai important, mai важно să au o înțelegere și țara noastră, Sârbia, unde trăim, și țara a noastră, muma, România. România are două prieteni, Mările Negre și Sârbia, dar Sârbia
cu România, nici când n-a avut nici o bătaie, dar să fi fost vreun război, vreun rat, Doamne ferește. Nu trebuie să fie frică când e vorba despre rezolvare de rășenie problemelor nostru, nu trebuie să ne urâm și să ne sfagim, să ne certăm, că toți sunt creștini ortodoxi, pravoslavni și prin aia trebuie să fim împreunați în dragostea Hristosului, dar acolo unde este voie, este și drumul, cum spunea Carl Gustav Jung.